Vă salut, sunt George Vasile și vreau să vă prezint firul textil Sasame Ultra PE Premium X100. Este un fir fabricat în Japonia, fiind rezultatul împletirii a 8 fire ultra subțiri, multicolore, 5 culori patentate în succesiune, un fir extrem de rezistent, rezultatul fiind un excelent produs destinat spinningului. Este un fir mătăsos, fără memorie, nu produce bucle nici în timpul lansării, nici în timpul recuperării. Este disponibil în 4 mărimi, 0,16 mm, 0,20 mm, 0,23 mm și 0,28 mm. Este un fir recomandat pescuitului la șalău, deoarece transmite foarte bine trăsătura. Este mătăsos, nu are memorie, vi-l recomand cu încredere și vă doresc fir întins.